Salut YouTube! Astăzi vă voi vorbi despre noul update din Epic Duel. Cum v-am spus și în episodul anterior, aceste arme Dragon Weapon se va întoarce. Deci va fi acest tun de la să cercăm. Aceste arme se vor găsi la Slayer din Barrens Outpost. Cred că știți. De aici. Ok, deci de aici, de la Slayer, de aici o să le găsiți. Încă nu au apărut, dar o să apară. Să vedem și ce spun cei de la Arctic. Am făcut acest obiectiv obiectiv de level 2. Episodul anterior era de level 1. Mai trebuie cam 27 de capturări din astea pentru a-l face de nivel 3. O să urmezi să fac și level 3 și se pare că nu se mai adună. Da. Și ne-am întors că am avut o leacă de lag. Să traducem aceste fraze să vedem ce spune. Deci elementele Dragon Classic și Back to School se vor întoarce la Slayer, deci și acel tun creion sau acel creion se vor întoarce împreună cu armele și armorile Handbringer, acele armuri cu acea gheară. Asta să vă arăt. De la nu de variant, de aici. Deci armurile ceva de genul Handbringer, astea, se vor întoarce. Deci să vă pregătiți banii. Așa. De la saga anul trecut, Dragon. Unele dintre aceste sunt cantități limitate, așa că este totul cunoștință de programe, radio mi-a permis să pună în articole sezon pe un program. Acest lucru înseamnă că elementele cum ar fi armele Heartbreaker sau uneltele vizual independentis va stoca în mod automat în magazin.
fără a necesita un restart. Acest lucru înseamnă că nu va trebui să vă faceți griji ca să vă adăugați ceva în ăsta de conținut. Da, deci acele arme se vor întoarce. Pe scurt. Da. Să vedem și mai departe. Da, și vor fi și noi misiuni, de câte am înțeles. Să vedem. Deci, server care fac adăugarea de misiuni greoaie. Deci, o să fie niște misiuni ceva puțin mai grele. Pentru NPC-urile nu suportă mai mult de 4 misiuni, deci nu o să fie la un NPC mai mult de 4 misiuni, cu o distribuție, nu știu ce da, deci misiunile o să fie ceva mai puțin grele, cu jucătorii de nivel mic la nivel mediu 1-10, asta o misiune de jucători. Stați puțin. Ca o sarcină minor, am grupat mai multe misiuni existente în lanțurile modifică ușor să furgă împreună cu un mod natural. Am completat de asemenea mai multe în care 200 de misiuni jucători mai mici de nivel mediu 10. Da, astfel încât jucătorii familiarizarea cu jocul vor avea mai multe oportunități pentru credite. Deci, stați liniștiți să vorbiți cu ei. Da, deci a fost și interfața schimbată. Interfața e, bă, da, nu s-a găsit și tractorul. Nu putea să treacă mai târziu și câinele. Ieși! Deci și interfața a fost schimbată. L-avem aici pe The Exit Soldier și această, zic, curvă. Ca altcumva n-ai cum să spun că se văd țâțele aici. Așa? Ieși! Ușca! Eu acum atinge un mur. Așa. Da, deci armele acestea se vor întoarce. Se vor reveni. Să vedem aici. Da, au fost adăugate tunuri și, da, și aceste coruri de la titan și tunuri și shield. Scut. S-ar traduce. Să vedem dacă mai știu cum face. Încercăm. Deci, să vă arăt cum funcționează și cu acele titan.
Ok. Să ne logăm. Așa. Salut, dacă mai merge acest cont. Da, se pare că nu mai merge. O să pun puțin pauze pentru a face pe contul meu. O să pun puțin pauză. Da, am revenit YouTube. O să vă arăt cum să cumpărați, de unde să cumpărați acel core Titan. Deci vă duceți la Titan și luați ori acesta, ori acest core. Eu l-aș prefera mai mult pe acesta, sau nu, pe acesta l-aș prefera mai mult pentru că arată cool. O să-l cumpărăm. Aveți 25 de încercări de încărcări la el. Da, mă scuzați că joc pe low quality pentru că merge greu laptopul, ceea ce trebuie să reinstalez Windows-ul că e vai de capul lui. Așa. Am făcut acest nou caracter că pe ăla nu prea mă risc eu să dau bani. Hard am uitat să-l insert. Bă, da, prostus. Ok. Terminăm lupta și după aia... Haide, mă. Este foarte cool noul update, să zic. Pentru că va apărea următorul update. Este foarte cool. Pentru că sunt arme și misiuni noi. Așa. Insertăm corul. Am trecut și level, mai like a boss. Hai, frate. Nu contează. Ne arătăm strategii bune. Că după aia ne copie. Level up. Așa, să insertăm corul. Perfect. Puteți inserta corul doar și numai, așa, numai la blade-urile primare, adică blade-uri la arma primară. Este gratis să insertați. Insert core. Gata, acum vă vom încerca. Să vedem. Ieși! Da, să dăm pe slow, ca să... Haide. Să vedem cum este acest atac. Deci, apare fața Titan și respirație de ceapă cu cartofi pai. Ceea ce ia uitați, eroare, la cât de puturoasă gura lui. Mai pare că gura lui nu pute nici WC-ul, cred. Ok, și sharpshoot și ești jos, frate. Nu mai ai șanse. La pământ mă simt foarte bine. Ok. Cam asta e tot YouTube. Altceva, nu știu. Dacă voi mai afla, voi mai face un video. Ok. FameApp. O să găsiți linkul în descriere. Și cam atât. Mulțumesc pentru vizionare. Salut tuturor!